Bună ziua, dragii mei, dragile mele! Bine v-am regăsit astăzi la un nou mesaj, o nouă etalare în dragoste. Haideți să vedem, dragii mei, despre ce este vorba azi aici pentru voi, pentru aceia dintre voi care vă doriți lămuriri în legătură cu relația voastră de cuplu, da? Să vedem ce se va întâmpla în relația voastră pe mai departe, ce evenimente importante se vor derula în această conexiune a voastră, astfel încât să vă orienteze relația spre ceea ce voi vă doriți. Sau pentru cei care sunteți singure, simt că și voi vă doriți să știți dacă această situație va rămâne la fel pentru voi în perioada următoare sau veți cunoaște și voi pe cineva cu totul și cu totul foarte interesant. Sau pentru cei care sunteți în separare de partener, de parteneră, simt că și voi vă doriți să știți dacă acesta sau aceasta va mai reveni în relație cu voi. Hai să vedem, dragii mei. Da, iată că avem aici o carte foarte interesantă, dar foarte neplăcută mie, și anume Șaptele de Spade. Această carte, dragii mei, dragile mele, vorbește despre acea neșansă care se manifestă în viața dumneavoastră în aceste momente. Neșansă din punct de vedere al relației în care sunteți. Simt că pe undeva simțiți că v-ați pierdut cumpătul în această relație, simțiți că v-ați pierdut pe calea voastră, să zic așa, sau v-ați pierdut de calea voastră. Da? Până acum, dragii mei, dragile mele, mulți dintre voi ați crezut că sunteți meniți sau menite să fiți lângă o anumită persoană, dar iată că lucrurile au deraiat între voi. Da? Pur și simplu totul s-a schimbat deodată. Situația a devenit ușor conflictuală între voi, da? Adică aproape că nu vă mai recunoașteți, aș putea să spun, și din acest punct de vedere, mulți dintre voi tindeți să credeți că aveți ceva făcut împotriva voastră, da? Aveți ceva făcut asupra voastră, astfel încât această relație să nu funcționeze de la sine, astfel încât lucrurile să nu meargă. Și da, din acest punct de vedere, dragii mei, dragile mele, se pare că lucrurile chiar așa stau, pentru că Șaptele de Spade îmi vorbește despre o influență cu totul și cu totul negativă din exteriorul vostru asupra voastră. Într-adevăr, este cineva acolo în viața dumneavoastră, cineva care acționează împotriva voastră, cineva care din umbră vă păzește, vă pândește și nu are odihnă până când nu vă merge și vouă mai puțin bine sau chiar prost. Da, din păcate, dragii mei, dragile mele, nu avem ce să facem. Aceste ființe, exact așa cum există ființele de lumină în acest univers, da, trebuie să existe și aceste ființe de întuneric care servesc întunericului. Nu știu până la urmă care este temeiul lor în această lume, ci doar acela de a contrabalansa sau de a încetini lucrurile sau poate chiar de a le împiedica odată pentru totdeauna sau cel puțin atât cât ele trăiesc aici pe pământ. Da? Răul pe care aceste persoane îl aduc în viața lor și în viața altora este clar, este de la sine înțeles. Da? Dar pe voi, dragii mei, dragile mele, voi vă simțiți parcă pentru prima oară loviți sau lovite direct de acest rău din exteriorul vostru. Adică voi simțiți până la urmă că este o influență din exterior, dar nu prea știți ce să faceți, da? Nu prea simțiți pentru prima oară poate că este dincolo de controlul vostru să mai acționați, da? Așadar, probabil că unii dintre voi, decizia pe care o veți lua, cea mai bună în ceea ce privește relația voastră, va fi să mai așteptați, va fi să vă dați o pauză bine meritată acestei relații. Da, și simt că sunteți în separare în aceste momente, simt că nu vorbiți cu partenerul, cu partenera voastră și acest lucru, bineînțeles, creează foarte multă suferință în sufletul vostru. Și de ce? Pentru că voi v-ați gândit tot timpul că această persoană este cea mai potrivită pentru voi, că alături de el sau de ea vă vedeați viitorul vostru și așa mai departe, dar iată că deodată lucrurile s-au stricat, da? Iată că deodată ceva a intervenit pentru voi, situația s-a deteriorat considerabil și nu mai puteți gândi așa și deodată parcă se întâmplă acest cataclism sentimental, emoțional în sufletele voastre, în inimile voastre și vă gândiți totul până la urmă de ce și pentru ce și până unde. Da? Hai să vedem ce spun și următoarele cărți. Iată că avem aici Cavalerul de Bâte, dragii mei, dragile mele, o altă carte foarte interesantă care îmi spune că lucrurile nu vor rămâne așa între voi doi
Și da, dragele mele, dacă vă doriți să aflați în legătură cu partenerul vostru ce se mai întâmplă cu el din momentul în care n-ați mai vorbit, da, ce s-a mai întâmplat cu el sau cu ea, dar mai degrabă cu el, pentru că avem acest cavaler de bâte, să știți că regretul lui cel mai mare este că te-a părăsit sau că te-a pierdut și să știi că în perioada următoare această persoană va veni spre tine în momentul în care tu te aștepți mai puțin. Da? Adică exact atunci când tu vei fi în acțiune, exact atunci când tu vei fi pornită, draga mea, să acționezi în ceea ce privește viața ta, să îți faci viața așa cum consideri și să iei propriile tale decizii și să faci din viața ta o capodoperă, exact atunci această persoană va reveni înapoi la tine. De ce? Pentru că este o persoană pentru care tu ai contat întotdeauna foarte mult. Această persoană a mizat întotdeauna pe relația cu totul și cu totul specială care există între voi, o relație de suflet. Și da, este o persoană care într-adevăr are nevoie de sprijinul tău, are nevoie de susținerea ta morală, psihică, fizică și așa mai departe, da? Această persoană, draga mea, te vrea și îți va demonstra și în perioada următoare că te vrea înapoi în viața lui. Așadar, ceea ce văd în perioada următoare este acțiunea extraordinar de înfocată a acestei persoane spre tine, da? Această persoană nu va mai avea răbdare să vină spre tine, nu va mai avea răbdare să stea să-și calculeze pașii, să-și calculeze gesturile, acțiunile și așa mai departe. Nu, pentru că această persoană își dorește cu tot din adinsul să te recucerească și aproape că nu va mai sta să se întrebe oare îl vei primi și așa mai departe, pentru că vrea cu tot din adinsul să-și facă intrarea din nou în viața ta, da? Este capabil și este dispus acest bărbat, draga mea, să își ceară iertare în fața ta, dacă va fi nevoie, poate că se va pune și în genunchi în fața ta, dacă asta te va face pe tine să te simți mai bine, deși nu știu dacă stau lucrurile chiar așa, pur și simplu voi vă doriți, dragii mei, dragile mele, simt că vă doriți să aveți din nou ceea ce ați avut odinioară, da? Adică vă doriți această relație cu totul și cu totul deosebită, vă doriți această relație cu totul și cu totul foarte profundă între voi și până la urmă simțiți că pe undeva destinul se va deschide din nou spre voi în perioada care vine. Și așa va fi. Hai să vedem și cartea următoare. Da, am avut cavalerul de bâte, acum urmează regele de bâte. Aceeași energie de bâte, dragii mei, dragile mele, aceeași pasiune, aceeași atracție pe care această persoană o simte față de tine în continuare, draga mea. Această persoană nu doar că este foarte înfocată în dorința de a veni spre tine, nu doar că știe că te dorește pe tine pentru viitorul său, pentru prezentul și pentru viitorul său, da? Dar această persoană își dorește să clădească ceva serios cu tine, da? Adică pentru el, draga mea, tu reprezinți temeiul, tu reprezinți fundamentul vieții sale, da? Tu reprezinți acea persoană pentru care ar merge până la capătul pământului dacă ar fi nevoie. Așadar, dragile mele, da, simt că în perioada următoare veți parcurge un drum extrem de frumos, un drum inițiatic, aș putea să spun, alături de această persoană care va veni să te ia într-o călătorie, draga mea. Așadar, aceia dintre voi sau acelea dintre voi care vă doriți să faceți o călătorie în această perioadă, să faceți un drum, să vă deschideți perspectiva asupra altor dimensiuni ale acestei lumi, da? Pur și simplu să cunoașteți alți oameni, să cunoașteți alte destinații și așa mai departe. Veți putea face acest lucru braț la braț cu această persoană, pentru că și el își dorește aceleași momente de relaxare, aceleași momente de bucurie pe care să le parcurgă alături de cineva cum ești tu. Da, și pe de altă parte simt că perioada anterioară poate că nu a fost foarte bună din acest punct de vedere pentru voi, poate că ați fost amândoi foarte ocupați, da, dar acum lucrurile s-au schimbat sau se vor schimba foarte curând, în sensul că veți avea curând disponibilitatea, timpul necesar și tot ceea ce aveți nevoie pentru a porni la acest drum, pentru a porni în această călătorie inițiatică, da, spuneam o călătorie inițiatică. De ce? Pentru că vă va iniția spre noul început al relației dintre voi doi. Da? Un nou început pe care vi-l veți acorda unul altuia. Și următoarea carte, da, exact ce spuneam, iată faetonul.
Faetonul, dragii mei, dragile mele, vorbește despre această călătorie despre care aminteam mai devreme. Așadar, aceia dintre voi sau acelea dintre voi care nu ați putut să luați o decizie în ceea ce privește acest drum pe care vreți să-l parcurgeți, simt că veți putea lua această decizie în perioada care urmează. Da, o decizie între a spune da sau nu în fața acestei persoane, da sau nu în fața acestei persoane care, spuneam, anterior regreta foarte mult că te-a pierdut sau regreta foarte mult că a plecat din relația cu tine, da, se pare că a fost o decizie cu totul pripită în momentul în care a decis să părăsească această relație, pentru că el sau ea nu știa, nu ar fi putut să știe niciodată care ar fi putut să fie urmările unei despărțiri dintre voi doi. Dar a văzut-o pe propria piele, da, a văzut ce înseamnă despărțirea de tine și bineînțeles că nu i-a plăcut deloc senzația, nu i-a plăcut deloc sentimentele care i s-au trezit în suflet și nu i-a plăcut mai ales starea de singurătate acest gol, acest vid extraordinar de mare care s-a trezit în sufletul său, da, în urma separării de tine. Așadar, dragul meu, draga mea, simt că perioada următoare va veni cu foarte multe decizii pentru voi, da? Decizii pe care le veți lua de comun acord, dar și o decizie extraordinară pe care tu, dragul meu sau draga mea, o vei lua de a acorda din nou o șansă acestei persoane și de a-ți acorda ție o șansă până la urmă la fericire, da? Pentru că simți și acum, după tot ce s-a întâmplat între voi și după pauza care a fost între voi, da? Tu simți în continuare, ca și el de altfel sau ea, că voi sunteți predestinați, că voi ați fost predestinați și că voi sunteți meniți să fiți împreună în această viață. Așadar, da, mare atenție la starea voastră de sănătate și când spun sănătate nu mă refer neapărat la sănătatea voastră fizică, ci la sănătatea voastră spirituală, psihică, emoțională. Da? Pe nivelul ăsta văd că mulți dintre voi s-ar putea să vă simțiți tracasați în această perioadă, poate tulburați de anumite evenimente sau persoane din viața dumneavoastră. Dragii mei, dragile mele, nu mai lăsați ca exteriorul să vă tulbure atât de mult. Este ceea ce încerc și eu să fac în același timp ca și voi. Da, cred că esențial este să lucrăm la această pace interioară a noastră și la acest echilibru care sunt atât de importante pentru noi în momentul în care vrem să ne axăm și să ne focusăm pe ceea ce este cu adevărat important pentru noi, da? Pe parcursul zilei și pe parcursul vieții noastre. Și bineînțeles, asta este important și atunci când vorbim despre vacanțe și atunci când vorbim despre a merge în locuri necunoscute. Da, pentru că peste tot, având în vedere că noi nu suntem bine cu noi înșine, este clar că peste tot ne va urma cam aceeași gâlceavă și același stres, da? Dacă nu suntem puțin atenți sau vigilenți, da? Sau vigilente. Hai să vedem și următoarele cărți. Da, și iată că avem aici o carte foarte frumoasă, dragii mei, acest 10 de cupe care se deschide pe lângă acest 7 de spade. Se pare că voi veți dovedi în perioada următoare, exact cum ați dovedit-o și de atâtea ori până acum, că sunteți mai puternici decât toate făcăturile din jurul vostru, sunteți mai puternice puternici decât toate vrăjile, toată magia neagră care vă înconjoară. De ce? Pentru că voi aveți în sufletul vostru o magie pură. Voi sunteți magicieni sau magiciene, dragele mele. Da, voi sunteți cu adevărat niște aleși, niște alese ale sorții și vreți cu tot din adinsul și sunteți pe cale să realizați să aduceți la împlinire visul vostru, adică acela de a vă crea o viață împlinită alături de acest partener și parteneră pe care ați descoperit-o și pe care voi ați știut dintotdeauna din clipa în care ați ridicat ochii asupra lui sau asupra ei că este cel mai potrivit sau cea mai potrivită pentru voi. Da? Așadar, viață împlinită, destin fericit, văd pentru voi în perioada următoare, curcubeul, iată, va răsări, ploile care au fost în viața dumneavoastră și când spun ploi mă refer la suferințele, obstacolele pe care le-ați îndurat amândoi în calea voastră spre succes, în calea voastră spre fericire, da? Ploile acestea, iată, sunt urmate de acest curcubeu minunat care vi se arată la orizont și cupele voastre, da? Cupele dragostei voastre sunt pline.
și se vor umple neîncetat începând din aceste momente. Hai să vedem și următoarele cărți. Cavalerul de spade alături de cavalerul de bâte, doi cavaleri extrem de importanți, dragii mei. Doi cavaleri care mi-arată clar că această persoană din viața dumneavoastră, această persoană la care voi vă gândiți și persoana care a regretat foarte mult momentul în care voi ați devenit un străin, niște străini unul față de celălalt, da? A regretat foarte mult acele momente, această persoană, dragii mei, dragile mele, el sau ea, dar cred că el, da, vorbesc mai degrabă pentru partea feminină a ascultătorilor, pentru ascultătoarele mele, da, în general, dar dacă se poate, dacă doriți, puteți să schimbați pozițiile, da, nu este nimic setat, doar că aceste cărți sunt de parte masculină, da, și o să încerc să le iau ca atare. Se pare că lucrurile se vor grăbi puțin, situația se va grăbi puțin în favoarea voastră în perioada următoare, da? Așadar, această persoană, dragele mele, spuneam, care a regretat foarte mult, a regretat că s-a despărțit de tine în acele momente și a intuit oarecum că în viața voastră se manifesta o influență extrem de negativă din exteriorul vostru. Iată că această persoană va veni spre voi, dragele mele, și va dori să reînnoade această legătură, această relație extrem de frumoasă cu voi, da? Pasiunea dintre voi doi va fi la cote maxime, adică atracția extraordinară pe care voi o simțiți și da, nu mai este niciun secret pentru nimeni, s-a încălzit afară, poate senzualitatea dintre voi doi va grăi de la sine în perioada următoare, da, poate că nu mai este niciun secret pentru nimeni că lucrurile se cam încing vara, da, adică între cele două sexe. Totul devine mai multă pasiune, mai multă ardoare, mai multă atracție, mai multă dorință de a deveni intim, da? Tu cu el sau el cu tine. Așadar, da, este ceea ce voi veți împlini pe mai departe și dintr-un anumit punct de vedere simt că acest cavaler de spade, dragii mei, dragile mele, are legătură și cu faptul că această persoană va fi capabilă în perioada următoare să ia decizia pe care trebuia să o ia de mai mult timp. Da? Dar abia acum această persoană s-a trezit cu adevărat, abia acum această persoană știe cu adevărat cine este și știe cu adevărat ce își dorește de la viață și știe că te dorește pe tine, draga mea. Hai să vedem și următoarele cărți. Wow, Lumea alături de Regele de Bâte. Două cărți foarte interesante, două cărți care te deschid spre univers. Se pare că odată cu acea călătorie despre care vorbeam, da, pentru că lumea vorbește despre această călătorie în continuare ca și faetonul mai devreme, în această călătorie, draga mea, vei merge alături de acest rege de bâte, vei parcurge drumul inițiatic pe care spuneam că îl vei face, vei descoperi locuri noi, vei descoperi oameni noi, vei descoperi perspective noi, o aventură nouă te așteaptă. Da, este posibil să se trezească în sufletul tău o cunoaștere extraordinar de vastă. Poate tu nu-ți vei da seama în momentul în care vei face acest lucru, dar în momentul în care vei face această călătorie, dar apoi vei vedea când te vei întoarce acasă, da, rememorând locurile pe unde ai fost și oamenii pe care ai văzut și toate acele realități, vei vedea că în sufletul tău s-a întâmplat ceva, da? Vei recepționa practic această schimbare, da? Această transformare care a avut loc prin această călătorie pe care tu o vei face în curând alături de persoana ta. Așadar, da, despre călătorii, despre drumuri inițiatice vorbește această carte Lumea și pe de o parte, iar pe de altă parte despre deschiderea ta extrem de vastă în perioada care urmează în ceea ce privește și în domeniul tău de activitate. Da? Poate să fie, de exemplu, faptul că îți vei dori să-ți extinzi atenția asupra unei noi pieți de desfacere, ca să zic așa, da? Pentru serviciile tale, pentru produsele pe care le-ai lansat pe piață și așa mai departe. Simt că vrei să ajungi la un public din ce în ce mai larg, da? Cu aceste servicii ale tale. Acum, nu știu, fiecare știe foarte bine ce are de vânzare, da? Pentru că îmi veți spune, da, de ce trebuie să vând ceva? Nu trebuie să vinzi ceva, dar în general, fie că recunoaștem, fie că nu, cam toți ne cam vindem pe noi, da? Indiferent dacă avem și niște produse de vânzare sau nu.
Da, și următoarele cărți. Iată că avem pajul de bâte, dragii mei. Am avut toți reprezentanții bâtelor aici. Am avut cavalerul, regele și acum pajul de bâte alături de faetonul, dragii mei. Se pare că în perioada următoare această persoană va dori să aducă mai multă lumină în existența ta, da? Adică dacă, de exemplu, el a observat că tu ai fost foarte închistată în ultima perioadă, foarte închisă în tine, da? Și că nu ai reușit să te deschizi față de el, această persoană va face eforturi considerabile în perioada următoare să te facă să te deschizi din ce în ce mai mult și mai ales față de el, da? Pentru că își dorește această apropiere sufletească între voi doi, da? Adică dincolo de atracția aceasta care există la nivel fizic, această persoană își dorește să creeze acel fundament despre care vorbeam mai devreme în relația cu tine. Da, și este posibil ca această persoană, de exemplu, să îți dovedească cât de mult te iubește și să-ți dovedească că vrea să afle adevărul sufletului tău și să scotocească, adică nu să scotocească, să te facă pe tine să vorbești, că asta este intenția lui, da? Să te facă pe tine să-i spui adevărul tău, da? Adevărul acela cel mai profund pe care poate nu l-ai spus nimănui, da? Hai să vedem și următoarele cărți. Opțiuni, dragii mei, o altă carte foarte interesantă care îmi vorbește despre o decizie dificilă pe care o ai de făcut, faptul că vei explora mai multe posibilități în perioada următoare și că ai o mică temere, o mică reținere să nu cumva să alegi prost, da? Să... Mare atenție, dragul meu, draga mea, ascultă-ți intuiția cu atenție în momentul în care faci această alegere. Indiferent despre ce vorbim, da? Când alegi, că alegi persoana de lângă tine sau că faci alte alegeri în legătură cu viața ta. Da, iată ce ți se spune și cu această carte, să vorbești limbajul dragostei, să alegi să vorbești acest limbaj al dragostei. De ce? Pentru că acele cuvinte de iubire pe care le poți folosi pot schimba vieți, incluzând viața ta. Da? Așadar, alege cuvintele pozitive, alege cuvintele de iubire, dragul meu, draga mea, și încearcă să-ți reții atenția de la zona asta de conflict în care ne regăsim, din păcate, cu toții. Hai să vedem și următoarea carte. Da, iată despre ce este vorba pentru majoritatea dintre voi, despre vindecare. Această persoană are de făcut o mărturisire către tine. Mă vindec de durerea din trecutul meu. Lucrez să mă eliberez de acest trecut. Pot să mă eliberez dacă mă lași să te iubesc. Dragostea pentru tine îmi dă încredere. Pe măsură ce îmi vindec trecutul și copilăria, traumele din copilărie, vreau doar să îmi trimiți dragoste și energie vindecătoare, draga mea sau dragul meu. Da? Asta este mesajul care îți vine ca o chemare din partea persoanei tale. Și următoarea carte. Da, iată cât de frumos, dragii mei sau dragele mele, vă puteți angaja în relația cu partenerul, cu partenera, dar și în relațiile cu ceilalți oameni, da? Pentru că simt aici, iată, această inimă pâlpâitoare, această inimă universală, da? Care pare că își dorește să reverbereze, da? În jurul său. Și din această inimă universală faci parte și tu, dragul meu sau draga mea. Acestea fiind spuse, aceasta a fost etalarea mea de azi. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Vă invit și la alte etalări pe viitor. Toate bune!